Salut! După ce în episodul trecut am văzut un material și o testare despre distribuitoarele manuale de îngrășământ, de data aceasta vom vorbi despre distribuitoarele de tip rotary spreader sau de tip drop-in. Pe ecran veți vedea un tabel cu caracteristicile tehnice ale acestor distribuitoare. În schimb, noi astăzi vom vorbi despre diferențele dintre ele și funcțiile speciale care le fac deosebite. Vom începe cu cele de tip drop-in. Acestea sunt niște distribuitoare trase după noi care lasă îngrășământul pe la baza lor. În testul de astăzi vom avea două tipuri și anume unul acționat cu un levier pentru eliberarea îngrășământului și unul acționat prin această manetă, prin cablu, care oferă un plus de siguranță. Acesta este de la Selfast, iar acesta este de la Gardena. Trebuie să aveți un pic de atenție cu acesta acționat de levier pentru că nu are trapă separată pentru dozarea îngrășământului și riscul de blocare sau să lăsați mai mult îngrășământ pe gazon crește considerabil. La Gardena acest risc este diminuat. Dar acest tip de distribuitor, în urma unor feedback-uri primite, a rezultat că riscul este destul de mare ca la un hop sau din neatenție la o întoarcere lași trapa deschisă, riști să lași foarte mult îngrășământ pe gazon. După o săptămână, două, tu ai impresia că ai aplicat cum trebuie, în schimb vei vedea niște dungi prin gazon. Ei, acest lucru se întâmplă pentru că există riscul ca acestea două să se blocheze. Ele, în schimb, sunt foarte bune la însămânțat. Pentru însămânțat le recomand și eu. În schimb, pentru îngrășăminte, mare atenție. Sunt unele persoane care spun că se înțeleg perfect cu ele, le-au folosit și sunt mulțumite. Deci, probabil, părerile sunt împărțite, iar cred eu este o chestiune de acomodare cu acest tip de distribuitor. După ce am vorbit despre distribuitoarele de tip drop-in, haideți să vorbim despre distribuitoarele rotary spreader. Rotary deoarece merg pe roți și au acest mixer aici, acest distribuitor care se învârte și aruncă uniform îngrășământul. De data aceasta avem două modele și anume unul de la Scotts Easy Green și unul mai performant de la ICL AcuPro 1000. Aceste două modele sunt mai eficiente decât cele tip drop-in pentru că puteți să acoperiți o suprafață mult mai mare. Cuva este mai mare, acesta are 18 kg, iar acesta are 10. În tabelul care vi l-am arătat anterior puteți să vedeți și aproximativ suprafața pe care o puteți distribui cu ele. Easy Green de la Scotts este, cred că, unul dintre cele mai folosite distribuitoare de îngrășământ pentru gazon. Este un model basic, foarte util, iar trapa este acționată de acest mâner, unde pe acest mâner sunt și treptele pe care puteți aplica îngrășăminte și semințe. Acesta este un model mult mai performant, mult mai robust. Dacă vedeți, are roți din cauciuc, deci puteți aplica inclusiv nisip fin, dar are o funcție care îl deosebește de celelalte și anume Side Spread Control. Side Spread Control practic te ajută să distribui marginile de la o distanță de aproximativ 30 de centimetri de aceasta. Nu trebuie să te încadrezi la 1,5 m de aceasta, cum trebuie să faci cu Scotts. Nu-ți va tăia din grame pe metru pătrat, ci doar îți va tăia din unghi, după cum vedeți și pe ecran. Această funcție este foarte folositoare celor care doresc să ofere o atenție maximă asupra îngrășământului care urmează a fi distribuit. Trapa de dozare se face foarte simplu prin acest levier care împreună cu o tijă alcătuiește sistemul de deschidere a trapei. Este mult mai sigur, mult mai fix și eliminați din start o eventuală slăbire ca la cel acționat prin cablu. Pentru aceste tipuri de distribuitoare rotary spreader, producătorii recomandă să intercalați rândurile cu 30-40 de cm. La fel cum discutam și la cele manuale, este ideal să testați la o treaptă mică, să vedeți cam cât îngrășământ vă distribuie din 1, 2, 3 sau chiar 4 ture. Mai bine începeți la o treaptă mică, mai bine faceți, cum am spus, 2, 3 sau chiar 4 ture, pentru că atunci veți fi siguri că distribuiți uniform îngrășământul. Să vă spun și câteva tips and tricks-uri înainte de testarea practică. Nu lăsați îngrășăminte în recipiente și curățați întotdeauna pentru a nu se acumula mizerie și a îngreuna procesul de distribuire
a îngrășămintelor ulterior. Lubrifiați părțile componente pentru a vă asigura că vor funcționa o perioadă îndelungată de timp. Foarte important, nu deschide trapa înainte ca roțile să învârtă spreaderul, pentru că astfel eliminați riscul de a scăpa o cantitate mare de îngrășământ sau de a bloca spreaderul în sine. Irigați întotdeauna după ce aplicați cu aproximativ 5 litri de apă pe metru pătrat. Un lucru interesant și de așteptat, după cum vedeți, cel care nu are trapa a lăsat foarte mult îngrășământ pe capete. Gardena, în schimb, nu. Ce vedeți pe ecran acum sunt rezultatele testului practic, rezultate care sper eu să vă ajute în a face o alegere bună pentru un distribuitor de îngrășământ, conform nevoilor voastre din gazon. Așadar, țin să mulțumesc celor care m-au ajutat cu ele pentru testarea de astăzi. Dacă ți-a plăcut acest material, apasă like, abonează-te pentru a fi la curent cu viitoarele videoclipuri. Și nu uitați că până data viitoare, iarba crește pe câmp și gazonul în curtea voastră. Salutare!